Salutare! Astăzi vom învăța cum să executăm o scanare cu utilitarul Hijack This și iar în urma scanării cum să postăm logul obținut pe forumul Softpedia pentru a primi sfaturi în legătură cu cum ne putem devirusa computerul în cazul în care acesta a fost infectat. Mai întâi intrăm pe forumul Softpedia. Avem aici un topic dedicat în ceea ce privește acest utilitar. Este un topic scris, am decis că ar fi indicat să avem și un tutorial video care să explice pas cu pas cum se face scanarea și cum se postează în mod corect logul pe forum. Apăsăm pe linkul afișat pentru a descărca utilitarul Hijack This. Așteptăm să fie descărcat. După cum vedeți, are o dimensiune foarte mică, deci nu ar trebui să dureze foarte mult. Dublu click pentru a-l rula. Run. În clipa aceasta trebuie să facem două lucruri. În primul rând trebuie închise toate aplicațiile pe care sunt mai deschise pe lângă utilitar, pe lângă Hijack This, așa că o să închid și eu browserul. În afară de închiderea aplicațiilor, mergem în Control Panel, Appearance and Personalization, Folder Options. Din fereastra care s-a deschis alegem View. Bifăm Show Hidden Files and Folders, la mine este deja bifat, și de asemenea debifăm Hide Protected Operating Systems. În cazul în care Windows-ul aveți în română, în loc de Show Hidden Files o să scrie arătați fișierele ascunse, iar în locul de Hide Protected Operating System Files o să fie o traducere de tipul ascunde fișierele sistemului de operare. Cum am spus, acesta îl debifăm, apăsăm OK, închidem fereastra Control Panel, în clipa aceasta Hijack This este gata să ruleze. Apăsăm pe Scan, lăsăm să scaneze până la capăt. În clipa de față scanarea s-a terminat, a fost foarte rapidă. Apăsăm pe butonul Save Log de aici. Alegem Desktop ca locație sau oriunde. Nu are o importanță anume. Să luăm pe desktop și uitați, am primit logul. Acum că am primit logul, tot ce trebuie să facem este să-l postăm într-un subiect pe Softpedia pentru a primi un sfat legat de posibilitatea infectării computerului nostru. Selectăm tot logul, copy, intrăm din nou pe forumul Softpedia. Accesăm secțiunea Antivirus and Security și subsecțiunea de virusare și raportare virus. Aici o să postăm subiectul nostru. Apăsăm pe subiect nou. Titlul se pune de forma următoare: Hijack This, liniuță și numele utilizatorului pe care îl aveți pe forum. Eu voi pune numele utilizatorului meu. Între tagurile de citat, acestea de aici, vom lipi conținutul logului, iar mai jos, sub tag, lăsăm un spațiu liber, scriem și problema care ne-a determinat să scanăm cu Hijack This. Deci trebuie înțeles faptul că nu are niciun rost să scanăm de florile mărului cu acest utilitar, ci doar în cazul în care observăm vreo problemă. Computerul se mișcă mai greu sau aveți impresia că cineva v-a spart contul de mail. Mă rog, o să postez o problemă generică. Mozilla se încarcă foarte greu. Ok, totul este gata acum. Tot ce trebuie să facem este să apăsăm pe butonul deschide subiectul. Eu nu o să fac asta deoarece nu am o problemă. Acesta este doar un tutorial. Însă o să vă arăt cum va fi afișat mesajul. Observați, într-un citat se află tot logul, iar mai jos puțin problema care ne-a determinat să facem acest log. După ce ați postat subiectul, la scurt timp cu siguranță vor apărea persoane specializate care vă vor spune dacă sunteți virusat și de asemenea vă vor îndruma către măsurile care trebuie luate. Asta a fost tot, sper să vă descurcați, numai bine!